Salutare, dragilor! O să vă fac un video, voi încerca să-l fac scurt, dar sigur nu va ieși foarte scurt. O să vă prezint o vilă, o vilă frumoasă, la care a cumpărat-o un nou client și vrea să zugrăvească. Și acum voi prezenta vila, să vedeți cum arată, este frumoasă, și vă voi spune câteva mici secrete, cum voi face eu prețul. Aici avem strada pe care se intră, sunt mai multe vile, iar aici este vila. O vedeți, în față avem un acoperiș pentru garaj, pentru mașină, și vila. Pare mică, pare o chestie normală, dar de fapt ea este mult mai mare. Să vă arăt puțin, am soarele din față, nu se vede foarte bine. Vedeți, peisajul este superb, în față la orizont se vede marea, în față este canul și dacă vedeți puțin în lateral se văd insulele din can, ceva de genul. În fine, v-am arătat așa un mic, să vedeți. Iar casa, după cum o vedeți, ea vine în trepte, deci aceasta este intrarea cu prima parte a casei, după aia vine al doilea etaj, ce vine mai jos, deoarece suntem pe un munte, iar acolo este alt etaj și mai jos. Deci ea vine practic așa, în trepte, este aproximativ copiat dealul, muntele. Și acum să intrăm în casă. O să trăiască aici reparații, dar pe interior, doar pe interior. Aceasta este intrarea de sus. Mai sunt alte intrări, dar de moment eu să vă arăt aici. Sper să se vadă bine, nu am foarte multă lumină, nu sunt toate românii funcționale. Ia să vedem aici. Nu, aici văd că nu merge. Bun, și să începem. Deci, cum intrăm, avem primul dormitor. Observați pe jos, avem cărămidă, sunt niște plăci de cărămidă, exact din același material, sunt foarte vechi și în stadiu perfect. Deci este o casă rustică. Aici avem un dulap, care este un dulap simplu, nu este nimic complicat, observați. Și aici altul, care este cu uleașe, cam așa arată. Ia sus, la fel, spațiul de depozitare, simplu și eficient, cu niște uși ce au o vechime respectabilă. Iar aici avem această pânză pe pereți, care încă nu știu exact dacă o va schimba, ar vrea să o schimbe și nu prea ar vrea, nu știu nici el, dar nu arată prea frumos și cred că o voi schimba. Iar tavanul este așa rustic, după cum îl vedeți. Peretele la fel, aceeași, este aceeași culoare, dar fiind diferența de lumină, nu vă dați seama, dar este alb. Deci este absolut totul alb. Doar acești pereți în acasă. Iar acest dormitor are și o baie, care o putem vedea, o cadă. Salut! Aici avem două lavare, un WC și un duș. Un duș separat. Deci vreau să vă spun, această casă are peste 80 de ani, iar ultima dată când a fost renovată are 46 de ani. Acum 46 de ani au fost puse inclusiv acești robineți care funcționează și sunt în stare perfectă. Deci îi puteți vedea, doar atât că este oprită apa, lavorul este semnat, este calitate, frumos. Aici avem o mică mobilă făcută sub consultare, cu dulap, aici inclusiv WC-ul este semnat Jacob de la Fon, care sunt
aici capacul, să vedeți ce aveau ei acum 46 de ani. Noi ne minunăm când vedem capacele astea că se lasă încet acum și ei le aveau de 40 de ani. Inclusiv acest robinet este original, nu a fost schimbat, totul este original. Iar aici avem un balcon pentru acest dormitor. Este... aici avem o fisură, dar de moment nu știu dacă mă voi atinge de ea. De exterior nu mi-a spus absolut nimic. Iar din coace avem alte camere, care aici avem un acoperiș. Eu mai arăt încă o dată câmpul steagă, acum se vede mai bine, a intrat soarele în nori. Observați, acolo avem un lac. Un lac imens, nu știu câți kilometri, este foarte mare, dar este superb. Și aici jos se vede orașul Gras, o parte din el, o mică parte. La orizont, cum am spus, este Cannes și aici este un sat. Efectiv, suntem într-un sat, bineînțeles un sat de pe coasta de Azuri. Dar uitați ce frumos arată și cum arată natura, mai ales pomii acum sunt toate culorile. Puteți observa ce se face. Ce este ceva. Și cum se profită de spațiu, sunt construcții, dar observați că totul este înconjurat de natură. Deci este totul verde. Nici nu prea stai seama de multe construcții. Asta îmi place mie foarte mult la francezi. Au știut să-și aprecieze natura, cum să defișeze și să distrugă tot. Bun, și continuăm, mergem mai departe. Avem aici, în dreapta, avem o altă încăpere, care nu are lumină, dar este scoasă complet. Aici, la fel, avem aceeași textură, vedeți? Este un stil rustic, de unde se știe fereastra, ca să se vadă mai bine. Este totul alb. Vedeți cum este textura? În felul acesta nu se vor vedea defecte, probleme, nimic. Tavanul la fel, aceeași textură. Deci aici eu, când intru, prima dată mă uit să nu fie fisuri. Nu avem fisuri, cel puțin aici în camera s-a verificat. Verific vopseaua. Aici știu ce vopsea am, este o vopsea lavabilă, deci nu mai mă interesează pentru absorbția apei. Voi folosi la fel o vopsea lavabilă, satinată, ceva la un preț mai ieftin. Cea lavabilă, nu, normal, este mult mai ieftină decât cea care are porii deschiși. Aici nu v-am arătat vizia, o ușă foarte veche și este un mic dulap. Un mic dulap, aici o mică etajeră. Dar ușile astea arată într-un mare fel. Pentru mine aceasta este arta și sunt păstrate. Asta îmi place mie la clientul ăsta, nu vrea să schimbe. Aici avem un alt WC în față, este un mic lavoar. La fel, vedeți aceiași robineți, o mică oglindă și aici avem un alt WC. Un alt WC, la fel. Acesta nu este cu închidere lentă. Am zis că este normal. Dau o țeapă. Bun, mergem mai departe. Aici, pe stânga, avem o ușă, care este un spațiu de depozitare și totodată avem încălzirea în pardoseală. Deci uitați cum arată o încălzire în pardoseală funcțională, care este făcută acum 46 de ani. Cei care spuneți că nu este bună, că sunt cu probleme, că puteți vedea aici oamenii ăștia și nu numai oamenii ăștia, în toată Europa Occidentală, aici avem distribuitoarele pentru apă la fiecare baie. Deci, vedeți o încălzire în pardoseală ce funcționează de aproape 50 de ani fără probleme. Eu nu înțeleg mulți oameni când îi aud, că nu, că mi-e frică, că nu e bună, că nu... Nu știu pe ce se bazează când spun așa ceva, când în Occident se folosește încălzirea în pardoseală de 10 de ani și funcționează perfect. Aici avem o altă baie.
Vedeți, lavoar la fel cu spetare. Este făcută practic din ciment, faianță, iar de dedesubt montat acele sertare. Un alt veceu, ia să vedem acesta cum este. Este o închidere lentă, ăsta nu mă face de râs. La fel este semnat. Aici, în acest spațiu, eu voi face doar tavanul, care tavanul, nu știu cât vă dați seama, că nu am o lumină foarte bună, este satinat, este lucios. Aici, efectiv, voi repara, am o mică fisură acolo, vopseaua, repar acolo și puțin aici, mai văd un mic defect și voi vopsi deasupra. Deci, în această vilă va fi mult mai greu să astup. S-a astup tot, solul, ferestrele, regula, tot. Aia vor lua mai mult timp vopsit-o, va fi mult mai ușor. Iar aici avem o altă cameră, care la fel are această chestie pe perete, nu știu, lor le place, mie nu-mi place deloc, absolut deloc. Dar da, de moment ales că nu știe dacă vrea să o schimbe. Și în rest va trebui să zugrăvesc. La fel, vedeți, este într-un stadion foarte bun, el vrea doar să zugrăvească, să fie curat. Aici, vedeți, avem etajere, aici la fel un dulap, aici un spațiu, nu știu ce rost are spațiul acesta, dar da, cine sunt eu să comentez. Deci acesta este primul etaj ce l-ați văzut. Și acum vom coborî la etajul următor. Este ceva superb, casă superb, frumoasă, mă place. Se păstrează același stil rustic. Solul acesta este minunat. Aici avem un șemineu. Acest spațiu este numit solarium. Interesant și frumos. Va trebui să-ți gândesc acolo, vedeți, se văd ceva diferențe de culoare. Trebuie să și repar puțin, foarte puțin. De exemplu, aici va trebui că aici este gletul. Aici voi da jos, voi repara și voi face aceeași textură, iar în rest, vopsit. Vopsit să fie totul curat și frumos. Pereții, toți la fel. Aici este un spațiu unde se pune o sofa imensă. Se pune aici și stă lumea la foc. Și acolo vine televizorul. În fine, vila este goală. Acum am împăratul, un nou client. Iar aici, deci ar trebui să vă dau eu. Așa, așa se vede mai bine pe ultra-wide angle. Aici avem un alt spațiu care, să văd dacă nu văd cu lumânile, nu le nimeresc pe aici. Avem un mic lavoar. Aha, am nimerit lumina. Aici avem cu o ușă separat un veceu. La fel, aceeași marcă este semnat. Și pe mine mă impresionează când văd și eu o faianță de 50 de ani într-un stadiu așa. Aici, foarte simplu, deci eu am verificat deja aceeași vopsea. Va trebui să cumpăr vopseluri diferite. Nu este la fel peste tot. Iar aici va trebui să schimb plasa. Acolo este o irisire și va trebui plasa schimbată. Plasa schimbată și dat vopsea peste. Luminile acestea le va schimba iar, dar nu mă voi ocupa eu de lumini. Iar aici încerc să vă arăt, dar nu știu cât se vede, că nu găsesc de unde să aprind lumina. Aici este un spațiu tehnic și vedeți, aici este muntele. De aceea este casa așa, în trepte. Aici este muntele și în acest spațiu nu se vede deloc. Și nu am la mine deloc lumină. Să vă fi arătat pompele de căldură și tot sistemul. Aici e spațiu tehnic, practic. Dar, da, degeaba vă arăt că nu se vede. Vreau să vedeți așa cum are muntele, efectiv, după aia s-a turnat. Aici, vedeți, este
turnat betonul și a început diferența de la casa. Iar tavanul, vedeți, este făcut cu aceste grinzi și bolțarea aceea pentru a se face planșeul. Aici nu este zonă seismică și este ok. Bun, și după aceea ieșim, avem iar un mic dulap și aici intrăm în bucătărie. Avem o bucătărie care este o bucătărie ce este pentru sute de ani. Deci, făcută și această masă, vedeți, este turnată, îmbrăcată în faianță. Aici, la fel, sunt dulapurile jos, care sunt îmbrăcate, uși din lemn masiv. Aici avem mașina de spălat, care este veche, este un model vechi. Observați? Și aceasta cu... Eu apreciez mult placa, acolo avem un cuptor, aici avem o hotă, la fel un model antic, dar funcțional. Iar în această parte avem de păstrat câteva frigideri încastrate. Deci vedeți ce frumos arată când este întreținut. Iar aici avem un spațiu de... o spălătorie, să-i spunem, ceva de genul. Aici se păstrează iar spațiul de depozitare, iar aici se pun mașinile de spălat, de uscat, rufe. Vedeți, avem alimentarea cu apă, avem evacuare aici, avem priză electrică și aici se păstrează toate, după cum vedeți, și aspiratorul și toate aici vin păstrate. Iar aici avem o ușă ce ieșim în lateral, să vă arăt și terasa. Aici avem o terasă frumoasă, care la fel, același sol, cărămidă. Bine, nu este gros ca și o cărămidă, este o placă de aproximativ între 2 și 4 cm. Acestea sunt de 3 cm, am văzut, are câteva de rezervă. În caz de, cum vedeți aici, mai sunt care s-au fisurat sau... După atâția ani, este normal. Și vedeți, aici este... I-am ridicat acolo storurile, acestea le-am lăsat, nu le-am ridicat încă. Și acelea sunt la fel de mari. Și vedeți, obloanele astea iar sunt impresionante. Sunt extraordinare. Și aici vedeți partea de sus. Și exact la nivelul la acea parte venea peretele, zidul, piatra, aceea ce vedeați, muntele. Unde a fost săpat, s-a făcut acest nivel. Și după aia vine în jos. În jos este alt nivel, mai avem un nivel de coborât. Iar în jos, vedeți, este pădure, este proprietatea omului. Sunt în jur de 7000 de metri pătrați de proprietate, ceva de genul. Dar pe munte. Bun, hai să coborăm jos, că deja este cam lung video și eu nu v-am prezentat nimic. Ce nu v-am spus? Aici la fel. Deci este simplu. Eu măsur suprafețele, suprafețele de pereți. Vor avea un preț care este doar vopsit. Și aici va trebui astupat și vopsit. Eu zugrăvesc cu pistolul airless, care va dura foarte puțin. Cel mai mult va dura să astup toate ferestrele, solul. Deci asta îmi ia ceva timp. Cum măsurăm când avem un spațiu de genul acesta? Imens, vreau să zic. Observați, nu știu cât vedeți voi, acolo se vede un punct roșu. Și am măsurat cu un laser simplu. Avem 15,60 m. La fel facem și în partea aceasta. Măsurăm, dar nu este bine aici, trebuie să măsurăm aici. Că este spațiul meu. Și avem total 108 metri pătrați. Aceasta este sufrageria. Vedeți? O sufragerie. Și ne ajutăm cel mai mult cu așa ceva. Este ceva ieftin. Eu înainte aveam unul de la Stabila, dar mi l-au furat. Și am cumpărat de pe Amazon. Nici nu știu ce marcă e. O marcă non-name, dar este foarte ok, funcțional. Și totul va fi alb, cu o vopsea satinată,
care nu este foarte scumpă. Reparații foarte puține am, aici în partea aia mai am câteva, dar sunt relative, sunt mici. Deci, efectiv, nu prea am mai nimic de reparat. Și aici coborâm la următorul etaj. Care este... Uitați ce avem la următorul etaj. Avem o piscinuță. Acolo, pe perete, dacă vedeți, avem sistemul de încălzire, care este la fel antic, dar este funcțional. Și aici avem o piscină destul de generoasă. Nu mai știu, 12 metri pe 6 metri. Parcă așa mi-a zis. Eu n-am măsurat-o, vă spun și eu ce mi-a spus clientul. Aici, vedeți, avem interfon. Uitați-vă, interfon de o groază de ani, care este funcțional. Deci aici puteți vedea ce foloseau francezii acum 50 de ani. Aici, acestea sunt ruginite. Avem un mic duș. Aici avem oarece reparații de făcut. Nu arată foarte bine, va veni totul alb. Spoturile vor veni schimbate. Și aici avem un veceu, care la fel voi face vopsitoria, partea de sus și cam atât. Și aici, la fel, aici este tingi, dar un fel de tingi. Observați, este destul de rugos. Aici voi aplica o altă vopsea cu totul specială, deci astea sunt măsurători ce le voi face aparte. Piscina, deci... Vedeți, peretele este un bleu turcoaz, să zic, aproximativ. Ușile, la fel, este o vopsea specială, nu este aceeași. Și, cum vă spuneam, este turcoaz peretele, dar tavanul este alb. El reflectă puțin și nu se vede așa bine. Dar, în toată suprafața asta, eu va trebui să dau o vopsea specială ce rezistă la vaporii de clor, la o vopsea specială pentru piscina. Va trebui să schimb și colțurile acestea, dar nu știu dacă vrea, era așa nehotărât clientul să-i schimb aceste plăci, să-i repare aici, dar era indecis, nici nu să-i le bag în deviz, probabil asta îi voi face așa cadou, deoarece aici, având suprafață mare, este un preț. Și vedeți, aici mai am ceva reparații, în această zonă ce am oarece reparații, în rest, este tot un stadiu frumos. Aici este un spațiu sub scară, unde își păstrează el de toate pentru piscină în general. Vedeți clorul și totul pentru curățat piscina. Aici avem un alt spațiu. Vedeți, aici avem distribuitoarele de apă și un mic dulap. Iar aici avem un alt dormitor. Este un dormitor, la fel, alb, va fi vopsea normală albă, tavanul, la fel, este alb. Nu am reparații de făcut, aici vine doar alb. Ușile acestea superbe. Și aici avem o baie. Fiecare dormitor, aproape ați observat, are baia lui. La fel, același stil, rustic, este un duș. Aici avem un lavoar, la fel cu dulap și sertare, iar aici mai avem un veceu. Nici nu numărat exact, nu știu să vă zic, dar avem, cred că șapte băi avem în toată casa. Și cam asta ar fi totul. O să vă mai arăt puțin și afară, să vedeți. Arată, deci, avem terasa ce începe de aici, dedesubt aici. Se face intrarea pe acolo, pe partea aia. Dedesubt aici iar avem un spațiu tehnic. Observați cum este. Aici avem scări ce venim din acea parte, acolo este ușa de la bucătăria de sus, ce v-am arătat-o.
și coborâm pe aceste scări. Aici este toată proprietatea omului. Aici coboară, nu se vede de pomi, merge destul de mult și este totul terasat cu ziduri din piatră făcute. Nu știu cât vedeți, ceva de genul. Ei, superb, frumos. Dar, oricum, vila nu a fost folosită de ceva timp și acum a cumpărat-o cineva și vrea să o folosească. Iar aici, la fel, vedeți zidurile. O să trebuiască intervenit și la acele ziduri, vedeți. Au fost niște ploi foarte puternice și s-a surpat acolo, dar se repară, nu este atât de complicat. Aici avem un măslinaș, acolo un smochin și verdeață, plante, totul verde. Aici avem o floare care este înflorită. Apropo, eu filmez de ziua României, în 1 decembrie, la mulți ani tuturor românilor. Și aici puteți vedea exact cum vin. Aici este primul nivel, urmează nivelul 2 și 3-ul. Nu-l puteți vedea, eventual, dacă puteți vedea pe aici, deasupra, se mai vede un acoperiș mai sus. De aici nu vă pot filma și dacă mă dau mai în spate, îl mai tot duc la vale. Nu pot să-l văd de aici. Deci, a copiat muntele. Și vedeți cum coboară în jos muntele. Dacă vrea, atunci terasa aici și mai făcea un nivel aici. Cam asta este. Bun, dragilor, eu sper că v-a plăcut această vilă. Acum, eu am spus că vă spun mai multe despre prețuri, dar efectiv nu am ce să vă arăt foarte mult despre prețuri. Ați văzut, este rustic totul, pereții sunt rustici, efectiv trebuie să țin cont de vopsele, să nu le încurc. Voi cumpăra o vopsea satinată pentru absolut toate suprafețele, o vopsea pentru uși, pentru ușile de jos de la piscină, ce este o vopsea specială pentru lemn, dar este specială ce rezistă la coroziune. Este ca și cum ar fi o vopsea de exterior, dar este puțin diferită, ce se folosește în mediul marin, să-i spunem. Iar pentru pereții de la piscină, la fel, va fi o vopsea aparte. Și atunci eu voi măsura suprafețele, tavan și pereți. Pereții sunt acel bleu turcoaz, care va trebui să o colorez direct. Voi vedea câți metri pătrați am și voi face suprafața ori cât va veni prețul, în funcție de vopsea, cum voi obține prețul vopselei. După aceea tavanul, la fel. Și cam aceasta este regula în toată casa. Cel mai greu aici va fi să astup, deoarece de jur împrejur, inclusiv solul, tot absolut trebuie să-l astup, deoarece este posibil când eu voi sufla tavanele aici în spate, peste tot la tavane, este posibil să-mi cadă vapori. Și pe această cărămidă după aia îmi vine greu, se curăță, dar îmi vine greu, este o muncă în plus, așa că cel mai sigur voi lua pe cineva să mă ajute, pe el asigur că ea se pricepe mai bine la scociuri, de exemplu, să pună scociul direct, deci perfect trebuie pus pe margini, la ferestre și peste tot, și după aceea plastic, să astupăm tot. Deci vreo două zile ne va lua doar să astupăm, dar după aceea, într-o zi, am făcut absolut toată casa vopsitul. În mod normal, așa sper. Acum este și simplu, deoarece nu am reparații, nu trebuie să aștept uscare, am foarte puține pe aici pe acolo unde fac reparația, le fac la început, până am continuat eu să astup tot, să protejez, deja este uscat, pot să vopsesc fără probleme. Deci așa, în stilul acesta, poți să mergi destul de rapid. Eu sper să vă placă acest video, m-am filmat tot, am zis că este cea frumos și să vedeți așa cum, cel mai mult mie mi-a plăcut exact încălzirea în pardoseală, care o vedeți de atâția ani și funcționează perfect, nu a avut omul nicio problemă și încă este ok. Bun, vă salut, dragilor, vă doresc multă sănătate și numai bine!